episod de pe canal. Acest episod continuă seria de Brawlhalla și sunt alături de Cipri. Bună! Aici? Și jucăm pe rang, Random. ca de obicei, și hai să începem. Dacă vedeți, echipa noastră are bronz 5 și eu am caracterul meu are silver 2 și caracterul Lococo este un bronz 5. Deci, hai să începem. Cine ți-a picat? Barază. Bara. Fain atunci. Mamă, ăștia sunt silver, normal. Și eu am silver 2. Bine, Cipri, bine că dai bomba în tine. Uitați-vă atent la ăla cu skin de urs, de taur. Și nu vă uitați atent la ăla cu skin de topor. Pentru că ăla sunt eu. Și celălalt sunt eu, care dă bătaie la toată lumea, normal. Papa? Ai ce era să te lovesc. Yes! Au! Cipri, vezi? Hai să... Oh, nu! Măcar n-am murit. Măcar a murit aia în locul tău. Au. Era să mor. Am murit. Hai, măcar tu ai 3 vieți. Am 3 vieți? Oh my god. Nu vine să cred. Mai am 3 vieți. Că vine bobate cu tornada. Ei că... Trebuie să fie toporul. Și este toporul. Hai să-i rupem. Hai. Dă-i. Au. Dacă zici dă-i, dar stai în fața mea. Normal că dau, dar în tine. Uf. Dar nu vine. Eu mă refeream să dai în alți, dar nu vine. Bum, ursul. Tu. Dă-te mai... Au. Nu, m-am omorât. Nu, sunt vars de la Brawlhalla, așa-i? Nu, poate meciul ăsta. Nu, că-i ba pe toți, nu, au. Mă, stai liniștit, Cipri. Cipri, dar vorbește un pic mai tare, te rog. Ok. Am spus că eu vă bat! Bate-o mai întâi pe chinai. Dar de ce pe ea? Las că am scos eu pe Cassidy. Ai murit? Da! Ce vrei tu să o bag pe asta? Da! Eu puteam, dar nu mai găsi că am murit. Nu folosi același atac. De atacul ăla care a prins în schemă. X trebuia. Nu vreau folosesc X-ul normal. Dă-i! Dă-i aia cu foc în prejur. Bine. Dă-i aia cu foc. Aruncă arma. Bine. Vă că tu nu faci nimic din ce zic eu. Știu. Tu așa ascult. Bine. Dă-i. Rotira pe sud. Așa, asta. Așa, rotira pe sud. Nu mai avea atacuri mici cu pistolul, că e sunt penibile. Da, și înainte ziceai, bă, dar nu fă și atacuri mici, numai dă-lea mari. Păi da, sunt penibile astea cu pistolul. Păi da, dar o slăbesc așa. Bine că fac rostogolirea în aer. Hai, că tu mai mult în vârf cu ăla.
Bravo! Uite, bă! Oricum nu mor. Cine nu vrea cu armă să-și... Nu vrea armă să... Gata. Am câștigat prima victorie. Sperăm să câștigăm și a doua victorie. Pe un kill, bă, ai făcut. Taci. Taci. Ok. Eu sunt Silver 2. Poate intru în Silver 3. Orion, tu? Bodvar. Credeam că ești teci, că erai roșu. Și începe meciul. Aoleu. Ambora e slabă pentru că nu știe să Îmi joace place cu că ea. o cheamă Tela, știi? Ah. Pateu. Asta vreau să zic și eu în mintea mea, dar... Ia am când zis mă gândesc la Tela, mă gândesc la Pateu. Tela, Matela. Ah, la Nutella, așa, și la Pateu și la Deja Nutella. am murit. Deci că e la 200% damage. Bum. Era să mor. Dar eu nu mor. Se vede. M-am murit, m-am murit. Bine că m-am mort tu. N-ai murit. Bă, asta e. Ei, asta e, pierdem. Bă, noi suntem pierdăcioși. Chiar dacă nu există, suntem pierdăcioși. Bine că faceți combo. L-am aruncat pe ăla. Eu pe tine. Mulțumesc. Hai cu tine. Uite, bă, Doamne, frici. S-ar putea să nu mai dai mine. Te rog frumos. Eu cum? Du-te tu pe aia. Hai. Au. Am spus că eu mă duc pe aia, dar tu de acolo vii. Păi dacă... Uite! Bine că am pus bomba când vii tu. Nu mor, nu mor. Am murit. După aia mai facem o luptă, să știm. Ah, nu, o să încheiem episodul. Hai că se știe finalul. Hai, Cicu. Fix în atacul ăla. Ok, și cam asta a fost cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Și ne revedem data viitoare. Uitați-vă ce țuțe am. Și la revedere!